Începem ședința extraordinară publică a Consiliului Județean Giurgiu. Vă propun să ascultăm minunile. Și a fondurilor europene prin Compania Națională de Investiții CNISA, a amplasamentului situat în județul Giurgiu, municipiul Giurgiu, Bulevardul București, numărul 18, și asigurarea condițiilor în vederea executării obiectivului de investiții, reabilitare și dotare corp spital nou C1 plus C2. Domnule președinte, dacă dați voi, vreau să fac un amendament la articolul 1 al acestui proiect, în sensul completării sintagmei corp spital nou C1 plus C2 cu formularea mai puțin secția unitate de primire urgențe din corp C1. Mulțumesc. Supun la votament. Vă rog, domnul. Dacă tot vă rog, domnul, interpretarea în ce sens, ca să înțeleg de punct de vedere juridic, în administrare? Predarea în administrare pentru că acest spital urmează să fie urcat pe SEAP în vederea semnării contractului și dacă nu au amplasamentul, nu poate fi urcat pe SEAP. Pe durata derulării, da, da. Am înțeles, sunt de acord. Votez cele două amendamente. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu îl predăm pe perioada derulării contractului. Din titulatură nu rezistă asta. Deci, la modalitatea cum a citit dumneavoastră, se înțelege că îl predăm definitiv. Auziți? Ia, uitați-vă puțin în hotărâre, la articolul 1 ce scrie. Pe perioada realizării de către CNISA a obiectivului de investiții, reabilitare și dotare corp spital nou C1 plus C2. Mai citiți-le și pe urmă poate le votați și votați. Amendamentul dumneavoastră mai și are rost în condițiile astea? Păi nu știu să vă spun perioada de timp, pentru că poate să semneze contractul pe 2 ani sau pe 3 ani, nu știu să spun. Predarea simplu, în administrare. Vreau să ajut. Da. Predarea simplu poate să însemne 1000 de lucruri. Da? Chiar dacă restul articolului din hotărârea de Consiliu e explicit. Trebuie să spune și ce fel de predare. Atât am spus. Pe durata realizării obiectivului. Toată chestiunea asta trebuie să se regăsească în titlul. Cum să se regăsească dacă eu nu știu pe ce perioadă de timp încheie ce predarea corpului C1, C2 de la Spitalul Județean pe perioada executării lucrărilor de către X. Sau către X pe perioada lui. Nu ce spune în proiectul de hotărâre. În proiectul de hotărâre poate spune orice. Și domnul președinte, scuzați-mă că intervin, dar această ședință trebuie să ridicați două degete și să vă las să vorbesc. Să vă las eu să vorbiți. Până una asta, așteptați-vă rândul. Vă rog, domnul Veric. Da, asta am vrut să spun. Trebuia să se regăsească din titlu în toate aceste aspecte. Trebuia să reiasă din titlu. Nu în conținut neapărat. Pentru că în conținut poate scrie orice. Vă rog, domnul Veric. În conformitate cu prevederile legii pe 24, pe 2000, care menționează strict cum se întocmește un act administrativ, nu putem trece tot conținutul proiectului în titlu. Titlul este pe scurt,
ca să vorbesc mai simplu. Deci, în conținutul actului administrativ pe care îl aprobăm, acolo se reglementează toate aspectele și se explicitează titlul. Nu putem să trecem în titlu toate articolele din hotărâre. Domnul președinte, după părerea mea, toate aceste discuții au loc pentru că ședința aceasta este mai degrabă una de îndată și nu extraordinară. Având în vedere că am fost anunțați aseară, cel puțin eu, și am fost convocați, fără materiale informative, fără comisii unde să se discute toate aceste aspecte și juridice și de altă natură, cred eu, așa cum spuneam, au loc discuții și probabil că n-ar fi trebuit să aibă loc. Tocmai de aceea ne și motivăm abținerea la cele două proiecte de hotărâre, noi, grupul PNL. Mulțumesc! Este de îndată pentru că noi la ora 1 trebuie să predăm amplasamentul și da, este de îndată. Sunt de acord cu dumneavoastră și dacă așa stau lucrurile, dar mai ales atunci când sunt proiecte de hotărâre cu atât de mare importanță, ce vizează Spitalul Județean și alte chestiuni, cred că mai degrabă trebuiesc elaborate mai bine. Asta cum să le elaborez mai bine? Dacă noi am primit telefon, erau la 3 să depunem documentația astăzi. Cum aș fi putut eu sau noi, Consiliul, să le... Dar și noi trebuie să votăm în cunoștință de cauză fiecare proiect, mai ales, așa cum spuneam, aceste proiecte. Bun, mai spuneți-mi o dată, vă rog frumos, ce nu ați înțeles din acest proiect, pentru că rezolvăm problemele acum, aici. Ce nu ați înțeles dumneavoastră? Păi, în opinia mea, punctul de vedere al domnului Vasangiac e extrem de întemeiat și, așa cum vă spuneam, neavând materiale, nefiind comisie, eu, cel puțin, și cred și colegii mei, n-am înțeles mare lucru. Și nu vrem să ne asumăm acest vot, dar nici să votăm împotrivă, pur și simplu ne abținem. Așa. Eu știu, bă, știu. Materialele v-au fost transmise ieri la ora 3. La 3 și 20. Dacă nu ați avut timp în atâtea ore să le studiați, îmi pare rău. Eu cred că este de maximă importanță acest proiect cu spitalul. Nu neg ce spuneți, dar tocmai ce spuneam mai devreme, vrem da, viitor. Așa e ordine pe unitate, am înțeles. Da. Nu. Ok, haideți. Votăm amendamentul domnului Corozel. Domnul Vasangiac, ce anume vreți să trecem în amendamentul dumneavoastră, să-l votăm? S-a scăpat în vedere la editarea. Bun, ce vreți să, cum vreți să... Nu cum vreau eu. Cum credeți că ar trebui, cum credeți că ar trebui refăcut ca acest... Ca și în cazul drumurilor, da? Când predam în administrare spre... Da. Cred că așa este cazul și aici, să scrie... Modificăm pe perioada de rulării contractului. Nu interesează perioada, domnule președinte. Nu. Păi din asta reiese perioada în care este dată în administrare. Din asta reiese timpul, pe perioada de rulării... Ok, atunci ca să nu încerc cu nimic, eu îmi retrag amendamentul. Domnul Vericu. Mulțumesc. Lăsăm o parte titulatura pe care am discutat-o mai devreme. Să înțeleg că acest caracter de urgență al acestei ședințe este determinat de un telefon primit ieri. Da, de un telefon de la CNI, pentru că noi purtăm corespondență cu Compania Națională de Investiții. Prin telefon? Și prin telefon, și prin mail, și prin adrese, poate prin tot. Poate astăzi nu puteam veni mare parte din noi. Și eu ce trebuie să vă răspund? Nu puteți, nu puteți. Am văzut că lipsește și domnul Băiescu, mai așteptăm? Mi se pare total la înapoi. Domnul Băiescu vine astăzi? Haideți să nu fie discuția. A, mă scuzați. Vă rog. Vă răspund eu. Domnul Băiescu și-a dat demisia. A, nu știu, că nu a ajuns la noi, că la noi ajung pe WhatsApp demisiile de la dumneavoastră. A ajuns mai bine la noi și noi trebuie să luăm și să stabilim. Haideți să nu ducem în derizoriu discuțiile din Constituția. Demisia se dă la mine, nu la partid. Problema este... Și la dumneavoastră sunt de acord, dar mai întâi la noi, ca să vă facem o adresă către dumneavoastră. Formația de... Ok. Să înțeleg că problema domnului Boierescu e mai importantă decât predarea... E consilier județean, pentru mine orice consilier județean... Bun, lăsați-o că asta se va descurca și o să ai toată lumea cunoștințele necesare. Problema este următoarea. Cine mai face nouă, domnul Vericu, reclamații dacă a plecat Băiescu? Acest telefon, dumneavoastră, considerați că justifică o ședință de îndată a Consiliului 100%, bineînțeles.
comunicarea pe care noi avem cu CNI este importantă, o avem cu doamna director de la CNI, avem cu responsabilul care se ocupă de spitale. Comunică două persoane fizice, comunică două instituții. Nu, comunică instituții. Comunică de regulă. Mâine vreau o hotărâre de Consiliu care implică convocare și votare. Eu vă înțeleg punctul de vedere. Cred că discuțiile sunt inutile. Votați bine, nu votați iar bine. V-am lăsat să vă expuneți punctul de vedere. Am expus de neumărate ori aceste aspecte legate de convocarea de ședințe ordinare pentru proiecte care nu sunt de discutat în astfel de ședințe și de asemenea astfel de situații cu care ne confruntăm astăzi. Mă, oameni buni, vorbim de predarea unui amplasament, atât predarea unui amplasament. Domnule, vorbim de convocarea unei ședințe a Consiliului Județean pe niște considerente care mi se fac total... Asta este mai importantă pentru noi. Convocarea... Este foarte important. Pentru unul din proiectele din decembrie, toți consilierii am înțeles că avem plângeri penale. Știți? Nu știu, nu știu, cu lemnele, cu ce? Boerescu? Nu. Crăcie? O rezilire de contract. Da, nu știu, eu nu știu despre ce este vorba, dar... Suntem pregătiți să răspundem la orice... În altă ordine de idei, toată lumea trebuie să înțeleagă că răspunderea pentru vot este personală a fiecărui consilier în parte. Da? Și pentru asta ridicăm probleme și pentru asta vrem informații și pentru asta executivul... Lăsați-mă să vorbesc. Păi de la ora 3 l-ați avut, de ce nu l-a studiat? Executivul este obligat să ne pună la discuție. V-a pus de la ora 3, domnule, învățați să citiți-vă, deschideți-vă mail-urile, ne vreți să ne votați bine, nu iar bine. Nu se poate să avem asemenea discuție aici. Atenție! Aici sunteți pe un... Total, de ce? De ce v-ați ținut de la 3 jumătate să nu studiați proiectele care le-ați primit pe mei, așa cum ați cerut? M-a rugat doamna Minicuț, așa s-a primit. Eu am văzut azi noapte, spre exemplu, la ora 12. Verificați-vă mail-ul. Nu s-a putut deschide mail-ul pentru că e trimis într-un format care implică upgradarea lui. Despre ce vorbim? Cine e prima dată? Doamne. Da, doamna, dobre, vă rog. Domn președinte, pe site-ul Consiliului, pe mail, pe l-am post, peste tot, mai mult, ce să fac? Aș vrea să vă... Acolo nu reiese caracterul de urgență, domnule. Telefon primit ieri. Ăsta nu e caracter de urgență. Corect. Domnul Ferincu, vă rog frumos, lăsați-mă că ieși domnul meu să vorbim și eu doar un minut. Domn președinte, dacă observăm din mass media informațiile, atât în București cât și în toată țara, opoziția împotriva reabilitării și a construirii de spitale. Clar, ce s-a întâmplat în București e jalnic ca opoziția să fie împotriva construirii cel mai mare și model spital din țară. Și în toată țara nu se votează construirea de spitale și reabilitarea lor. Aduceți-vă aminte că ei sunt cei care au închis spitale și cei care au zis că nu ne trebuie spitale și le-au închis. Ca să se distrugă, ca acum să putem... Câte spitale a făcut PSD-ul mandatul ăsta, nu? Am terminat. Sunteți împotriva construirii și reabilitării spitalilor. Vă puteți să vă răspunde câte ați închis? În Georgiu și în toată țara. Vă puteți spune câte ați închis? Că, nu are nevo- că noi nu avem nevoie de spitale. Punct. Deci nu cred că mai e cazul să continuăm dezbaterile pe această temă. Sunt împotrivă, foarte bine să-i vadă și presa, să-i vadă toată lumea că sunt împotriva la construirii și reabilitării drumurilor, a spitalelor, așa cum ați făcut întotdeauna. Voi și cu Băsescu. Câtă pertinență. Doamna Dobre, din punctul meu de vedere, PNL-ul, și nu vreau să intru într-o discuție politică, așa cum ați făcut dumneavoastră, dar și noi, PNL-ul, ca și consilieri județeni, avem o mare responsabilitate atunci când votăm, mai ales aceste proiecte cu deosebit de mare importanță, să zic. Și atunci vreau să înțelegeți că noi nu votăm împotrivă, doar ne abținem. Da. Ce înseamnă abținem? Ne abținem de la vot. Da, domnul Iacob, mai spuneți una. Deci au fost transmise la 3 și jumătate. De ce, domnule, iată, nu le-ați citit la oameni? Mă întrebați pe mine de ce au fost transmise la 3 și jumătate. Credeți-mă, sunteți copii al Boierescu Fidel. Nu o să faceți, nu o să-i simți lipsa. Domnul președinte. Nu o să-i simți lipsa. Domnul președinte, fiindcă tot a fost adus în discuție mass media, opoziția și dumneavoastră ne-ați întrebat de colegul nostru Boierescu, care are o anumită problemă și ce-a dat demisia. Subliniez. De ce natură e problema? Păi, din ce înțeleg din presă, penală. Dar și-a dat demisia, repet, până probează nevinovăția în instanță. Acum, că tot vă interesează de colegul nostru, vreau și eu să vă întreb,
Pentru că, la fel, a tot apărut în mass media informația acum că dumneavoastră aveți un dosar la DNA. Vă întreb dacă da sau nu. Nu. Mulțumesc. Nu, am răspuns. Era legat de proiectul ăsta? Nu, dar ați întrebat de colegul nostru și am văzut că vă interesează problemele juridice ale unor colegi. Am văzut că lipsește și votul dânsului e important pentru noi. Și pentru noi și dumneavoastră ca și ca președinte sunteți importanți. Ok, important. O să o las pe doamna Stoian să prezinte totuși proiectul de hotărâre. Sigur. Mulțumesc. Vă rog, doamna Stoian. Mulțumesc. În vederea creșterii accesibilității populației din județul Giurgiu la serviciile de sănătate oferite de Spitalul Județean de Urgență Giurgiu, Consiliul Județean Giurgiu a obținut finanțare prin Programul Național de Construcții de Interes Public sau Social de la Ministerul Dezvoltării Regionale, Administrației Publice și Fondurilor Europene prin Compania Națională de Investiții, CNISA, pentru realizarea obiectivului de investiții, reabilitare și dotare cort spital nou C1 și C2. În conformitate cu prevederile articolului 7 din anexa numărul 3 la Ordonanța Guvernului numărul 25/2001 privind înființarea Companiei Naționale de Investiții, pentru obiectivele de investiții propuse a fi finanțate în cadrul acestui program, altele decât construcții noi, beneficiarii, așa prevede ordonanța, beneficiarii predau amplasamentele pe bază de protocol Companiei Naționale de Investiții, CNISA, pe durata de realizare a investiției. Compania Națională este cea care derulează procedurile de atribuire a contractelor de prestări servicii de execuție de lucrări în conformitate cu prevederile legale în vigoare. Până la această dată, Consiliul Județean a pus la dispoziția companiei documentele primare necesare derulării obiectivului de investiții. Și ceea ce trebuie să știți că nu mai spun suprafețele și ceea ce trebuie să predea. Deci este necesar, în vederea demărării lucrărilor la acest obiectiv, este necesară predarea amplasamentului clădirii corpului spital nou C1 C2 din cadrul Spitalului Județean de Urgență Giurgiu, situat în județul Giurgiu, municipiul Giurgiu, aflat în domeniul public al județului Giurgiu, având suprafața construită la sol 3.473 m² și teren aferent în suprafață de 11.395 m², identificat potrivit cărții funciare numărul 32.130, predării Ministerului către Ministerul Dezvoltării Regionale, Administrației Publice și Fondurilor Europene prin Compania Națională de Investiții CNISA, pe bază de protocol, conform anexei numărul 3 la Ordonanța Guvernului numărul 25/2001, liber de orice sarcini, în vederea și pe perioada realizării de către Compania Națională CNISA a obiectivului de investiții, reabilitare și dotare corp spital nou C1 C2. Este necesară asigurarea în condițiile legii a suprafețelor de teren necesare pentru depozitarea și organizarea șantierului și asigurarea finanțării cheltuielor pentru acordurile la utilități. Conform articolului 13 din anexa numărul 3 la Ordonanța Guvernului numărul 25/2001, după predarea amplasamentului și a obiectivului realizat, beneficiarul are obligația de a menține destinația acestuia și de a-l întreține pe o perioadă de minim 15 ani. Deci după finalizarea lucrărilor, tot prin protocol, amplasamentul va fi predat înapoi Consiliului Județean Giurgiu. Vă mulțumesc mult. Doamna Stoian, din câte am înțeles eu din ce ați citit dumneavoastră, Consiliul Județean a pus la dispoziție documentele. Asta nu înseamnă o corespondență între instituții? Ba da, documentele. Mulțumesc. Documentele primare. Normal, pentru că demersurile au fost făcute de Consiliul Județean cu multă vreme în urmă. Deci noi am corespondat cu această companie. Da, și în ultima perioadă s-a impus și acest lucru. Abia după aprobarea finanțării se face și predarea amplasamentului. Nu oricând, nu înainte, nu... Mulțumesc, vă rog, domnule. Am ascultat cu atenție ce a spus doamna Stoian și din niciun cuvânt nu spune de predarea amplasamentului până mâine 20 sau până astăzi 19 ianuarie 2020. Am notat punctul dumneavoastră de vedere. Asta pe de-o parte. Pe de-altă parte, aș vrea să atrag atenția domnului Dobre să terminăm un pic cu demagogia asta. Pentru că, da, dumneavoastră, pentru că ați spus niște aspecte care sunt extrem de grave și total neadevărate. Da, total neadevărate.
Vreți să începem să discutăm despre ceea ce se întâmplă în ultima perioadă în România? Nu, că nu face, și nu are legătură cu ședința de astăzi. Despre prețul la carburant, despre prețul la gaze. Domnul Velicu. Guvernează țara? Păi nu, faceți dumneavoastră conferință de presă. Domnul Velicu. Astfel de subiecte și lăsați-mă să vorbesc. Domnul Velicu, nu are nicio legătură cu ședința de astăzi. Bun, de unde reiese că trebuie predat astăzi, mâine sau poimine sau răspoi mine acest amplasament? Domnule, vreau să justificați pentru ce a fost nevoie de această ședință tentată. Tentată, atenție! Pentru a fost că trebuie să predăm amplasamentul. Trebuie predat amplasamentul. Când? Astăzi. Format. Unde spune chestia asta? Vă spun eu, de-aia fac această ședință. La telefon? De-aia fac această ședință. Ok, haideți să votăm amendamentul domnului Corozel. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Și acum întreg proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre numărul 2 privind modificarea hotărârii numărul 201 din 11 octombrie 2011 a Consiliului Județean Giurgiu privind aprobarea proiectului coordonare acces și forțe comune pentru regiune mai sigură și a cheltuielilor legate de proiect. Vă rog, domnul Mardan. În luna octombrie anul trecut, Consiliul Județean a aprobat depunerea proiectului coordonare acces și forțe comune pentru o regiune mai sigură de către județul Giurgiu ca beneficiar lider și municipalitatea Slivopole din Bulgaria. Proiectul a fost evaluat în cadrul programului Interreg 5A, obținând un punctaj de peste 85 de puncte, respectiv 90 de puncte, proiectul a intrat direct în precontractare. Ieri am avut vizita reprezentanților Biroului Regional de Cooperare Transfrontalieră, care au efectuat vizita de precontractare, iar în urma acestei vizite s-a recomandat modificarea articolului 1 din hotărârea 201 din 2017, în sensul că Consiliul Județean Giurgiu trebuie să vină cu o cofinanțare de minim 2%, nu 2% cum era specificat în hotărârea inițială. Valoarea bugetului, valoarea proiectului este de circa 1 milion de euro, iar bugetul județului Giurgiu este de 580.000 de euro. În cadrul proiectului se vor achiziționa echipamente și utilaje pentru ISU Giurgiu și Direcția Județeană de Transport Giurgiu. Mulțumesc. Vă mulțumesc și eu, dacă sunt întrebări. Vă rog, doamna Mihoț. Domnul președinte, nu este confiscată această modificare minim 2%. Minim 2% înseamnă și 10 și 20 și mai departe. Nu ar trebui măcar o marjă între 2%, minim 2%, mi se pare lucrarea generală modificare. Minim 2%. Deci, asta înseamnă că se poate orice peste 2%. Bugetul, mă scuzați, finanțarea proiectului este 85% de la UE, 13% de la bugetul de stat și 2% de la bugetul Consiliului Județean Giurgiu. Dar se are în vedere că pe parcurs pot apărea și probleme în implementarea proiectului și de aceea se merge pe 2%. Eu am înțeles, dar noi modificăm, iertați-mă. Am înțeles, cofinanțare 2% și bineînțeles că am fost de acord. În condițiile în care cofinanțare este 2%, de ce trebuie să modificăm minim 2%? Păi nu și pe parcursul implementării pot apărea probleme, pot apărea corecții, pot apărea și ne-a trebuit să ne asumăm acest risc. Păi și riscul nu poate să fie prea mare în condițiile în care de la 2% noi stabilim acum minim 1% și aparte parcursul derulării proiectului cofinanțare. Deci în 10%, 20%. Poate să apară și 100%, dar nu putem să prevedem în procent. Și atunci este posibil ca noi să nu ne permitem să facem această cofinanțare? Ne asumăm riscul când depunem orice proiect. Nu credem că este riscul un pic cam mare, dar trebuie mai multă analiză într-o ședință. La toate proiectele există același risc. Mie mi se pare mult prea riscant această formulă minim 2%. Minim 2% poate să-l dau. Bun. Haideți să încercăm. Domnul Mardale vă întreb, putem să punem 2%, 4%? Nu, nu putem, fiindcă 2% am pus inițial și în urma vizitei. Am văzut că în proiectul de hotărâre scrie minim 2% la cheltuielile eligibile.
Da, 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 asta este recomandarea făcută de către organismul intermediar. Doamne, Iuț? Recomandare, dacă cred că trebuie renegociată, măcar o marjă. Deci minim 2% poate însemna orice. Trebuie un plafon efectiv, pentru că până la urmă, în condițiile în care derulăm un proiect pe fonduri europene și la un moment dat nu putem să ne ținem de cuvânt, tocmai datorită acestui minim 2%. Și ajungem într-un impas, de ce trebuie să răspundem? Este mult, poate că n-am înțeles eu bine, deci treceți de la 2%, cât este cofinanțarea, bun, toate bine și frumoase, dacă nu mă cer ce vreau votați, și acum modificăm finanța adițională sau prin proiect de hotărâre și trecem minim 2%, pe până la urmă, care este cofinanțarea noastră? 2% sau minim 2%? Nu știm în implementare ce poate apărea, avem... Puteți să aveți chiar mai puțin de 2%, dar nu suntem în stare, exact ce spune domnul Magare, plătim pe toți. Dacă nu suntem în stare. Pe de altă parte, nu cred că poate fi o marjă, decât nu. Dar nu există, marja e 100%, nu poate, nici ministerul nu poate să semneze un contract, eu spun că maxim de 4% și în implementare este mai mult, plătește ministerul, nu poate să semneze contractul. Eu cred că trebuie să stop formule și ar trebui să ne gândim un pic mai bine, 4.000%. În ce stadiu, domnul Magdalena, în ce stadiu suntem cu acest proiect? Îmi spun întrebarea asta. Trebuie să le trimis la semnal la minister. Ok. Deci, eu am înțeles și sunt de acord cu modificarea din ce punct de vedere. Știm cu toți că în timpul implementării unor astfel de proiecte, la implementare, vorbesc la realizarea lui, poate să apară cheltuieli neprevăzute. Ca de exemplu, dau un exemplu, forezi în puț și pe care promulzezi că se furează ușor că e doar pământ și dai peste rocă. Intervin alte cheltuieli. Am dat doar un exemplu. Aceste cheltuieli trebuie acoperite încă de dinainte de acceptarea la finanțarea proiectului. Iar dacă noi nu avem prevederea asta, ulterior nu cred că putem face modificări pe un proiect cu fonduri europene. Am înțeles corect? Nu acoperim. În implementare, în funcție de cheltuielile care se fac, avem și proiectul. Păi tocmai este ca să acoperim, da, nu, nu putem să știm de la ce poate să fie proiectul. Da, nu avem de unde să știm și să promulgăm. Prețurile pot să fie mai mici decât cele... Doamne, când depui la, pentru fonduri europene un proiect, îți spui, știi deja suma care ți se alocă. Această sumă nu se modifică pe toată derularea contractului. Cea obținută de la fondurile europene. Dacă nu ai alte cheltuieli prevăzute ca să termin proiectul, înseamnă că nu poți să termin. Corect, e suportat din bugetul propriu. Exact. Vă rog, am fost. Partea bulgară are prevăzut în la fel. Bineînțeles, da, sunt în oglindă. Da, pentru 2%? Da. Asta este cu finanțarea. 2% din bugetul național, 13% buget național, 85% cu 2%. Contractele sunt aceleași pentru toți beneficiarii. Clauze contractuale sunt că beneficiarul dă toți banii înapoi dacă nu își realizează la timp indicatorii. Dacă întârzie, nu putem să fixăm noi un procent. Da, domnul Pericol, vă rog. Da, mulțumesc. L-am auzit pe domnul Vasangeac vorbind mai devreme de probleme care ar trebui să fie bine stabilite prin studii. Noi discutăm acum dacă fărăm un puț, dacă se face documentația din birou, dacă se face documentația din birou, automat vom găsi acolo altceva, cum se întâmplă de fapt. Asta una la mână. Doi, acest proiect are termen de depunere tot astăzi sau mâine? De ce trebuie discutat într-o ședință tentată? Ieri a pus vista precontractare și documentația pleacă la minister pentru semnare. Am înțeles. Domnul... Și trebuie, are termen de depunere astăzi sau mâine? Bineînțeles că are un termen de depunere. Domnul Velicu, de unde e vorba de utilaje. Ce cheltuieli în plus pot apărea? Vorbim de utilaje, de mașini. Da, domnule, noi vorbim de convocarea unor ședințe de îndată. Voi, omule, n-are legătură. Lăsați-mă că are foarte mare legătură. Pentru discutarea unor proiecte care nu se pot discuta în ședințe de îndată. Ba, se pot discuta în ședințe de îndată. Da. Da. Dacă nu am termen de depunere astăzi, mâine și nu arde nimic, auziți? Pentru ce trebuie convocarea? Noi suntem în extraordinar. Convocarea este de îndată, ședința este extraordinară. Convocată de ieri până azi? Da. Ședința extraordinară convocată de ieri până azi? Citiți ce scrie aici. Extraordinar. Poate să scrie orice. Important e dacă e legal.
Este, bineînțeles. Ședință extraordinară, cu bucată de iertă. Mai documentați-vă și vedeți. Eu zic să vă documentați dumneavoastră. Vă spun eu 100% că eu vă garantez sunteți pe lângă. Vă rog, domnul Iacu. Este adevărat, doamna secretar? Domnul președinte. Ședința de extraordinară se poate convoca de la o zi la alta? Nu e adevărat. Eu vă recomand să studiați legea dumneavoastră, pentru că ședința extraordinară are un termen de zile. Vă rog frumos să studiați legea. Care termen? 3 zile. Mă scuzați, dar noi schimbăm acum regulile de accesare a fondurilor europene. Păi schimbăm că așa vorbim. Și atâta timp cât nu e trecut un termen acolo, încă o dată revin cu întrebarea colegului meu. De ce trebuie atâta grabă? Pentru că sunt urgențe. Atunci noi ne abținem la urgențele dumneavoastră abuzive. Ale județului, dacă îmi permiteți, nu ale PSD-ului. Da, domnul Mardare, vă rog, e frumos. În octombrie anul trecut s-au depus 230 de proiecte pe Interreg 5 ani. Proiectul nostru și încă un proiect al județului Doș, dacă nu mă înșel, a obținut puntaj peste 85 de puncte și a trecut direct la contractare. Nu a rămas pentru evaluare ca în martie să stabilească liniile pe toate celelalte proiecte. Regulile de aprobare a proiectelor sunt clare și nu negociem noi procenții respectivi. Așa a fost întotdeauna și așa este și în continuare și nu s-a pus niciodată această problemă. Nu este primul proiect pe care îl aprobăm. Da. Vă rog, doamna Păr. Dacă vă uitați la articolul 94, aliniatul 2 din legea 215 pe 2001, care este reflectat în regulamentul de organizare și funcționare al Consiliului Județean, la articolul 33, aliniatul 2, felul ședințelor este după cum urmează. Consiliul Județean se poate întruni în ședințe extraordinare ori de câte ori este necesar la cererea președintelui sau a cel puțin unei treimi din numărul membrilor Consiliului. Ce spuneți dumneavoastră referitor la ședințele de îndată este a doua teză a aliniatului, care se întâmplă doar la solicitarea prefectului în acele situații de calamități, dezastre naturale. Deci nu se amestecă competențele. Convocarea ședințelor extraordinare se face ori de câte ori este nevoie, cu cel mult 3 zile înainte. Cu cel mult? Da. Termenele sunt prevăzute la aliniatul 3. Deci concluzia, domnul Iacob, tableta folosiți-o și pentru proiectul doar să jucați solitar cu aia vorba. Tableta n-am primit-o, cu tot respectul, domnul președinte, deși am rămas după ședință data trecută. Luați-o de la Boilescu, că n-areți la domiciliu, n-are nevoie de aia. Eu zic să o luați dumneavoastră de la domnul Bădăloc și cu ordine. Luați-o de la Boilescu. Luați-o dumneavoastră de la domnul Bădăloc, cu tot cu ordinele pe care le primiți. Da? Păi spuneți-mi exact la ce vă referiți, că sunt curios. La ordinele pe care le primiți dumneavoastră. Care? Pe unitate. Vă părinte, nu cheamă bătălor cum vă cheamă lăutarul la păvăi să vă spună ce să votați. Ordine de zi pe unitate. Votăm, supun la vot proiectul de hotărâre. L-am votat? Parcă nici nu știu. Nu l-am votat. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumim frumos! Ordinea de zi a fost parcursă, declară închisă.